Bine v-am regăsit! Planeta Venus, responsabilă de bunăstare și confort, a intrat deja într-un sector deloc favorabil și ne va influența negativ până la finalul acestei luni. Care sunt sectoarele de viață protejate sau afectate pentru fiecare semn zodiacal? Vedeți la horoscop. Berbec. Împreună cu anumiți colegi de la locul tău de muncă și însoțit de membrii familiei tale, vei merge într-o deplasare de plăcere. Sau vei participa la o petrecere. Oriunde vei merge te vei simți foarte bine și te vei distra de minune. Totuși, relația cu partenerul de viață va trece prin momente dificile, asta dacă ai o karmă nefavorabilă în privința cuplului. Partenerul îți va destabiliza bugetul. Taur, vei primi o veste bună despre o oportunitate de progres în viața ta. Un membru al familiei te va ajuta decisiv, în special din punct de vedere financiar. Și astfel succesul tău va fi asigurat. Cu toate acestea vei fi predispus să faci un rău unui coleg de muncă ce se confruntă cu o problemă de sănătate și pe care din egoism tu refuzi să-l ajuți. Dar răul se va întoarce tot împotriva ta cândva în viitor. Gemeni. Karma ta pozitivă îți va aduce conjuncturi favorabile în anumite capitole de viață. Asta dacă vei avea grijă de starea ta de sănătate și dacă îți vei face bine treaba la locul de muncă. Totuși, supărarea provocată de dificultățile financiare prin care treci îți va aduce o problemă de sănătate care se poate agrava dacă neglijezi situația. Rac. Persoane cărora vei reuși să le câștigi încrederea te vor susține, în special din punct de vedere material, să înregistrezi un progres considerabil într-un capitol de viață esențial pentru împlinirea destinului tău. În schimb, vei avea dificultăți de a intra în posesia altor sume sau bunuri materiale din cauza unor erori în documente sau datorită unei atitudini total nepotrivite. Leu, dacă vei valorifica circumstanțele favorabile care vor apărea în plan profesional, te vei bucura de mult respect și considerație de la toți cei din jurul tău. Totuși, deși îți dorești foarte mult, nu vei reuși să te distrezi sau să te simți bine, deoarece nu vei fi primit aproape nicăieri sau excursiile și petrecerile se vor amâna pentru o altă perioadă. Fecioară. Faptul că toată lumea te apreciază și te respectă pentru modul în care faci schimburi de idei și comunici îți va aduce o foarte bună înțelegere cu familia în cadrul căminului. În altă ordine de idei, vei avea unele momente grele în activitatea de la locul tău de muncă, deoarece va veni termenul de plată pentru anumite fapte rele din trecutul tău. Balanță. Încrederea de care te vei bucura și respectul pe care îl vei câștiga de la cei din jurul tău îți vor aduce bune rezultate în activitatea ta profesională, unde o avansare ierarhică devine posibilă. Dincolo de asta, vei înregistra un deficit în plan financiar din cauza partenerului de viață sau al datorilor foarte mari care rămân în urma unor cheltuieli exagerate. Scorpion, în cadrul unei petreceri sau în timpul unei excursii în care vei merge, va trebui să alegi dacă faci sau nu un sacrificiu pentru partenerul de cuplu, iar această alegere se va întoarce cândva în viitorul tău. Pe de altă parte, vei primi o veste rea legată de un împrumut pe care nu îl vei mai obține, asta din cauza lipsei de încredere pe care o inspiri persoanelor care te pot ajuta. Săgetător. Vei beneficia de câștiguri din alte surse decât munca ta, asta dacă vei valorifica o oportunitate de progres în viață. În schimb, dacă nu vei menține o bună relație cu partenerul tău și vei fi mai mult preocupat de anumite plăceri ale vieții, vei declanșa conjuncturi nefavorabile, deoarece se va activa karma ta negativă și vei plăti pentru anumite greșeli din viețile tale anterioare pe care se pare că le repeți acum. Capricorn. Veniturile tale personale vor înregistra o creștere datorată dialogurilor constructive pe care le vei avea cu persoane care îți pot aduce câștiguri. Optimismul și încrederea în propriile tale forțe te vor ajuta decisiv. Cu toate acestea vei avea neînțelegere acasă cu membrii familiei din cauza programului încărcat de la muncă de unde nu poți lipsi. Vărsător. Cu ajutorul câștigurilor personale acumulate recent și prin intermediul partenerului de viață, vei rezolva în anumite condiții o problemă de sănătate care te supără de lungă vreme. În schimb, cunoscuții nu te vor ajuta la nevoie datorită unor vorbe rele despre tine care circulă și al anumitor plăceri ale vieții care te preocupă peste măsură. Pești. Vei avea o bună înțelegere cu partenerul de cuplu datorită conjuncturilor avantajoase de care beneficiezi în plan material, care sunt de fapt o răsplată indirectă pentru anumite acte de generozitate din trecut. Totuși vei rata o oportunitate de progres în viață din cauza fondurilor bănești insuficiente sau al dezacordurilor pe care le vei avea cu anumiți membri ai familiei tale.
Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, pe drumul cunoașterii binelui și al răului.